Salutare, dragi urmăritori! Bine v-am regăsit la un nou review marca Atelierul de Detailing, alături de o mașină, iarăși, care pare comună, dar nu prea e. Pentru că vorbim despre un Fiat 500 Abarth, un model apărut în 2007. Am mai filmat un 500 09 Multier și am făcut niște mici greșeli în istoricul mașinii. Și așa că o să răspun povestea, nu chiar cu detaliile complete, dar ca să înțelegeți cam care e faza cu cele două firme care au devenit una singură și au scos această mașină în prezent. Prima și prima dată, evident, a fost Fiat, o familie numită Agnelli, Anelli, pronunția, care deține această marcă în continuare sub forma unui consiliu de administrație. Mai nou se numește grupul FCA, adică Fiat Chrysler Automotive, care se pare că va fuziona cu marele concern francez PSA, adică cumulând vreo 8 mărci și devenind al patrulea producător global. Da, asta ar fi o poveste despre acționar și profit. Eu vreau să zic povestea în sine a brandului. Fiat e, în esență, o fabrică de mașini apărută în Torino, undeva pe la sfârșitul anilor 1800. Și această familie Agnelli a avut o foarte mare putere sindicală și țin minte că mi-a plăcut o chestie. Pentru angajații lor au făcut o stațiune de schi care se află în zona de nord, de deasupra lui Milano, respectiv Lombardia, unde îți dai seama, practic, să te gândești la angajații tăi de atunci sub forma asta de sindicat, mi s-a părut o chestie destul de futuristă. Asta era undeva prin anii 30. Și o familie bogată care în continuare are bani și cred că de-aia și deține acest brand. În paralel, Fiat evident a avut și legături cu ceilalți producători, dovadă unde a ajuns acum, să dețină prin control asupra acestei familii sau de către familia Anelli și a mărcii Ferrari, Maserati și a lui Chrysler și grupul Fiat, Lancia și așa mai departe, mulți producători care practic au fost asimilați. Ei au avut o foarte mare istorie în racing și s-au ocupat de diverse scuderii din astea care participau la tot felul de concursuri. Din punctul meu de vedere, britanicii și italienii sunt tătici când vine vorba de competiții. Adică au tot ce vrei și ce nu vrei în domeniul de curse, de bărci, motociclete, mașini, probabil și avioane. Adică, dacă e să ne gândim statistic, în zona centrală de nord a Italiei, adică între Milano și Torino, e una din cele mai mari concentrații de ateliere de mecanică care ulterior au devenit și mărci renumite de mașini. Avem Ferrari, Lamborghini, Maserati, avem și Pagani, care în esență are un patron hispanic, respectiv Horacio Pagani, dar care s-a stabilit în Italia și produce mașini într-un stil italienesc. Tot acolo și-au avut șederea și niște oameni care fac parte din povestea noastră. Poate cel mai important dintre ei este Carlo Abarth, un austriac în esență născut la Viena sub numele de Karl Abarth, care ulterior a migrat în Italia, dar a migrat trecând prin mai multe situații. Practic el a fost un inginer priceput și un concurent în domeniul motorsport, însă un accident sau o problemă de sănătate l-au făcut să se retragă destul de devreme. Este un tipar destul de des întâlnit în sport în general, însă a rămas cu marea pricepere de a fi un inginer bun. La viața lui a proiectat biciclete, ulterior a migrat pe domeniul auto, unde cu firma fondată de el a făcut modificări la evacuări, chiulase, elemente interne de motor și practic și-a făcut un renume ca fiind un bun tuner. Firma asta la momentul respectiv nu avea nicio legătură cu Fiat, însă s-a împrietenit el practic cu ei. Are o poveste interesantă pentru că el, deși e născut în Viena, ulterior a trăit în Slovenia, unde a și lucrat ca meșter auto la o fabrică, s-a căsătorit cu o individă de acolo care încă mai trăiește și care are Fundația Carlo Abarth, dar aceasta de fapt este a treia lui soție. Prima lui soție a fost secretara unui nepot de-a lui Ferdinand Porsche, adică acelei ramuri de familie numite Pich, care l-avea în componență și pe Ferdinand Pich, acela care a făcut designul cunoscutei mașini Volkswagen Phaeton. Deci, cumva,
s-a cunoscut și cu Ferdinand Porsche și cu un acționar de la Volkswagen. A ajuns și pe la Fiat, adică a adunat cam tot ce se poate din cultura auto. Însă tot atunci, în perioada aia, l-a cunoscut și pe Tazio Nuvolari, care este un pilot celebru de curse ce a trăit în perioada respectivă, unul care era contemporan cu el, se numea Rudolf Caracciola și care a alergat pe niște Mercedes-uri 500K Roadster, acele mașini cu compresor mecanic care se făceau în anii din perioada interbelică și în final el practic s-a stabilit în Italia, după ce a trăit în Viena și în Ljubljana, în Slovenia, unde l-a prins și boala și a trebuit să se lase de competiții și practic a început să fie un industriaș foarte bun. El a format împreună cu mai mulți oameni din povestea asta o firmă de tuning care avea un nume de ceva Casi Italia, ceva de genul, nu mai țin minte, recunosc. O firmă care a început să facă modificări de motoare. Cumva această firmă a început să exceleze și să producă mai departe componente renumite în domeniul motorsport și această firmă a devenit ulterior Abarth Company, care a fost practic preluată de el, a devenit unic acționar și în 1971 el a vândut această firmă grupului Fiat. Deci din acel moment practic firma a devenit internă în grupul Fiat. Și a făcut și modele de 500 Abarth după prima generație, în principiu a făcut și mașini proprii și modificări ale unor vehicule Fiat existente și în general ca casă de tuner a făcut tot felul de modificări ale multor mașini sport. O altă ramură interesantă a poveștii este că el, când era industriaș și patron, i-a promis unui anume Johann Abt, adică viitorul fondator al firmei de tuning ABT, că dacă câștigă toate cele 30 de curse din campionatul intern italian dintr-un an, îl lasă să concureze gratis un sezon pe o mașină făcută de el. Johann aproape a reușit, câștigând 29 din cele 30 de curse, așa că pariul nu a fost onorat. Dar uite cum toți oamenii ăștia care produc ceva în domeniul auto, cumva au legătură unii cu alții. Fie că prin căsătorii, fie că una era amanta lui nu știu care, sau că pur și simplu au fost rude, sau că au colaborat tehnic. Au fost multe situații care au născut mari firme, de exemplu și în domeniul IT. Dacă patronul Apple, Steve Jobs, în anii 70 ar fi fost angajat la Hewlett-Packard, probabil nu ar mai fi fondat Apple, pentru că a fost refuzat la acel interviu. Ambiția a crescut exponențial și a ajuns să facă poate una din cele mai importante firme în domeniu din lume. Cam la fel a fost și cu lumea auto, cu designer de mașini iconice, precum a fost Zora Arcus Duntov, cel care a proiectat Corvette-ul, care a avut niște certuri cu mulți industriași din domeniul auto, cum ar fi, de exemplu, Lia Coca. Și ambițiile astea interne l-au făcut să producă ceva. La fel, dacă ați văzut filmul Ford vs. Ferrari, rivalitatea asta dintre Henry Ford al doilea și Enzo Ferrari a dus la nașterea Fordului care a câștigat la Le Mans și a fost subiectul acelui film. Adică totul de la o rivalitate, de la o ceartă între doi bărbați, în esență. Deci dacă evenimentele astea cruciale, care au durat probabil o zi sau câteva minute uneori, nu s-ar fi întâmplat, nu ar fi apărut genul ăsta de mașini. Mai departe, Fiat și-a însușit acest brand. Ulterior, Fiat a schimbat și acționariatul, devenind Fiat Chrysler Automotive și, practic, în 2007, odată cu reediția acestui Fiat 500, a decis să scoată și un model sport. Cel pe care îl vedeți de față, 500 Abarth, împreună cu o grămadă de alte variante, cum ar fi 500 Corse, tot felul de, din astea cu diesel, cu temă de blugi, care aveau niște puteri din astea, între 140 și vreo 200 de cai sau 195 de cai. Asta este cea mai slabă, să spunem, care are 140 de cai și vreo 206 Nm. Vreau să fac o mică corectură față de prima prezentare. Fiatul original 500 a fost proiectat de un inginer celebru numit Dante Giacosa. Eu l-am numit din greșeală Gionosa, de familie, în cealaltă prezentare. Acest om este persoana care a standardizat tracțiunea față cu arbori inegali, cu motor montat transversal și electroventilator pe un radiator montat fix central. Adică a perfecționat, de exemplu, un design produs de Alec Isigonis pe Mini-ul original, care avea însă radiatorul undeva în lateral. Motorul avea aceeași baie de ulei cu cutia de viteze, nu era încă un, să zic așa, un element rafinat. Toată chestia asta s-a născut sub bagheta
inginerească a lui Dante Giacosa pe Fiat 128, adică o mașină cu motor montat transversal, baie de ulei separată pe cutia de viteze separată de motor, planetare inegale, motor transversal cu cutie transversală și radiator cu electroventilator, nu cu vâscă cu plajă, așa cum se monta până atunci. Acest Dante Giacosa este tot cel care a proiectat și Fiatul 500 și care practic a dat lumii tracțiunea față, eficient și ieftin de produs. Și de asta a și fost adoptată, pentru că îți dă mai mult loc în cabină. Dar mașina asta nu mai are nicio legătură cu vechiul Fiat 500 și acolo am greșit eu, pentru că povesteam despre Fiat 128 și de fapt prezentarea era despre Fiatul 500. Vechiul Fiat 500 a avut un motor răcit cu aer montat în spate, longitudinal, cu planetare egale, alt tip de mașină. Mașina asta doar seamănă a design, așa cum Mini-ul și cu New Beetle doar seamănă cu ceea ce au fost înainte. La fel, vechiul Beetle avea un motor în spate răcit cu aer, nou Beetle are toată gama de motoare Volkswagen montate în față. Mă rog, aproape toată gama, să zicem cea de 2 litri și până în. Testul la poveste, hai să vedem cum se prezintă mașina asta și ce rol are ea. Mi se pare una din cele mai drăguțe mașini din piață, chiar dacă nu este exemplar asamblată. Adică e destul de plasticoasă, dar în esență îți dă niște senzații. Adică e o versiune sport a unei mașini deja reușite, care este mici. E mică, e ușoară, arată inedit și cred eu că se potrivește atât pentru o femeie cât și pentru un bărbat. Dovadă că la volan o să vezi din ambele categorii persoane de toate vârstele. Asta dovedește că mașina cred că a avut destul de mult succes și de-aia a și fost continuată ca model. Bă, da, se mare ceva în totuși, a apărut din 2007. Asta însă este o variantă mai sportivă, cu suspensii mai rigide. Fix mașina asta a avut niște îmbunătățiri, au fost montate suspensiile de corse. A căzut un copac pe plafon și cu ocazia asta proprietarul a decis să monteze o trapă panoramică care s-a integrat perfect, pentru că este originală și vine perfect fit direct aici, deci practic s-a înlocuit tot plafonul ăsta. Mi se par interesante poveștile și modificările astea. Și în rest e un Fiat 500 standard, dar are această siglă de Abarth pe care, de exemplu, are și Fiatul 124 Spider, cel nou, care de fapt este o Mazda MX-5 cu motor de Fiat, cutie de Mazda MX-5 NC și șasiu de Mazda MX-5 ND, cu foarte, foarte mici diferențe pe puntea față. Și se numește Abarth 124 Spider, acolo chiar nu are denumirea de Fiat. Interesante colaborările astea. Mașina e foarte compactă, deci arată ca un ou, e super mică și nu va fi practică. Adică are 4 locuri, dar sincer pe locurile din spate cred că mai curând vei pune niște bagaje, pentru că nu vei sta comod acolo, așa că nici nu o să încerc să intru în spate. De portbagaj nu mai vorbesc, că nu are rost să îl laud în vreun fel, dar în cap aici cât de cât niște chestii. Uitați-vă ce mică este oblonul ăsta. Ar fi fost caterincă să aibă niște prinderi de haion să se ridice, adică ăsta e efectiv de decor, da. E mișto că l-au făcut să se și miște, ca și cu mamă, dacă îl scoți cât spațiu câștigi pe înălțime, știi? Exact, se potrivește perfect cu mașina, ca un bibelou așa. Da, oricum portbagajul sincer e mai mare decât mă așteptam, adică am văzut portbagaje mult mai mici, cum ar fi la Toyota IQ, de exemplu. Și în partea de jos avem și un kit de pană, deci mai are ceva spațiu de desubt. Asta înseamnă că rezervorul e montat cumva mai sub banchetă. Ce îmi place mie la partea din spate este că are niște evacuări reale duble, care arată foarte bine. Și sunt elementul definitoriu al acestui model. Am avut contact cu o mașină din asta acum vreo 10 ani, dar era un 1.4 aspirat de 100 de cai. În niciun caz nu așa fioros ca aceasta. Îmi plac jantele astea roșii. Scorpionul, de exemplu, această siglă Abarth, este zodia lui Carlo Abarth. De asta a ales să pună această siglă. Și de-aia îmi plac mie poveștile astea, pentru că totul are o logică. Toate însemnele astea au o logică. Și vedem cum italienii își pun steagul pe absolut orice. Alături de turci, cred că sunt nația care e cea mai mândră de steagul ei. Ușa cu deschidere foarte mare, deci accesul în față nu este deloc problematic, în spate însă nu e ceva cu care să ne mândrim. Chiar nu vreau să intru în spate, că nu am loc, adică vă dați seama, se vede și pe afară cum e mașina. În partea asta locul la picioare nu e minunat, dar mă rog, una peste alta e acolo. Mașina are scaunele foarte înalte, așa că oricum e joasă capodea și estimez că se stă destul de bine.
Hai să și vedem. Aici are un spațiu de stocare, care la cealaltă mașină filmată nu funcționa, deci aici poți să pui ceva, portofel, chestii. Și un torpedou fără ușă în partea asta de jos. Locul la picioare e în ton cu dimensiunea asta a mașinii. Adică nu vă așteptați la cine știe ce spațiu. În zona asta are o consolă liberă, nu are deloc hotieră. Asta s-ar putea să deranjeze pe unii. Și deși vorbim de o mașină sport, ciudat, are doar 5 trepte. Pe unii chiar s-ar putea să deranjeze chestia asta, dar poate etajarea lor este suficientă. Are o chestie ciudată aici, e un ecran care e pus peste gurile de ventilație. În partea asta de aici sunt reglajele și e cam plasticos făcut, adică nu e o mașină care să stea foarte bine pe plastice, dar una peste alta arată drăguț. Are un plafon negru, trapa asta care a fost montată ulterior. Problema la asta e că nu poți să o închizi mai mult de atât. Nu are deloc un oblon. O mică pauză. Scuze. Am scăpat camera din mână. Stai să pun și filtru. Nu o să mai opresc, așa că ne descurcăm. Da, cum spuneam, trapa asta nu poate fi mai opacă de atât. Și asta o să deranjeze, te vei coace de cald în ea fără aer condiționat. Chiar e o problemă chestia asta. Și asta, sincer, nu mă încântă, pentru că știu cât de cald este într-o decapotabilă din asta. Comenzile de climatizare. Anumite mașini au avut o cutie SLS, mă rog, robotizată, gen SLSP de la Alfa, care avea selectorul de viteze în partea asta de aici, în loc de butoanele astea, dar nu mi-a plăcut în mod special, așa că mi se pare mai potrivită această manetă. Cam atât ar fi despre interior, destul de plasticos în zona asta, numai materiale tare, ăsta se va zgâria ușor fiind piano black. Aici la fel un plastic tare, nu prea excelează pe partea asta de calitate, dar Fiat nu pot să zic că a fost o mașină foarte atentă la detalii, pentru că era făcută pentru buget. Asta trebuie să fie o mașină chic, drăguță. Aici avem piele moale, un spațiu de stocare destul de îngust și foarte interesant, mânerele de blocare se acționează așa. Și se închide mașina. Rămân închise așa. Mi s-a părut drăguț chestia asta ca design. Hai să vedem și la șofer cum se stă. Scaunul nu prea are cine știe ce reglaje. Asta s-ar putea iară să deranjeze, însă putem vedea că ele sunt orientate spre sus, adică vei sta destul de bine în ele. La varianta de Fiat 500 Cabrio exista un spațiu de depozitare sub scaunul față. Se ridica șezutul și puteai să pui acolo o geantă, ceva. Ăsta nu-l are, acolo pur și simplu trebuia să tragi de acel element. Bordul este cu turometru concentric cu vitezometru. Ele se află în aceeași direcție, se poate vedea aici. Un volan destul de comun în partea asta, însă avem sigla ABAR și destul de groasă rama cu cusături în partea asta, destul de gros, teșit în zona de jos. Schimbătorul la fel este cusut în piele și are ce-i ciudat, ce nu-mi place, de exemplu, la ambreiaj, pedala e scurtă și se duce foarte în sus când apeși, adică ai senzația că o scapi de sub picior. Trebuie să bași cumva vârful mai sus, așa, ca să fii sigur că o apeși până la capăt fără să scape. Aici e interesant pentru că motorul este turbo, are un ceas de barometru de presiune care îți arată presiunea în turbină și suplimentar are un buton sport aici care la variantele standard este City, adică servodirecția asistată electric cu un pas mai scurt. În rest, nimic special la mașină, se potrivește cu situația în care sunt și celelalte modele. Vreau să vă mai arăt o chestie pe exterior și anume mecanismul trapei. Are un sistem destul de inedit de deschidere și anume ăsta. Practic ea răsare de aici pe un șasiu și o ia cu totul în spate. Problema e că toată trapa asta flambează.
Adică la gropi s-ar putea să nu fie ok să mergi cu ea deschisă, pentru că are acest joc care poate să forțeze prinderile astea de aici. Da, e interesant că ea practic întâi se ridică de pe cheder și pe urmă pleacă în sus, așa ca un eleron. Își face treaba, v-am zis, reproșul meu este că nu are o pâzlă din asta complet închisă, adică e greu de stat cu ea așa, pentru că devine foarte cald în mașină. Hai să vă arăt și sistemul ăla de închidere, că pe ușă dincolo nu cred că a mers. Ăsta, așa. Și se vede că aceste mânere sunt retro ca design. Chiar îți aduc aminte de prima generație. Pe aici niște spații mici de stocare. Un suport dublu de pahar și o scrumieră în partea de jos. Nimic special. Ceva siglă cu sistem Windows Mobile. Cred că acolo avea și un stick care putea intra. Și ciudat, așa cum ne-a obișnuit Fiat, această manetă reglează spatele șezutului, nu fața. Nu cred că pot să arăt foarte bine pe filmare chestia asta, acum este maxim de lăsat. Și uitați-vă că dacă trag de manetă, el se ridică și umple acel spațiu, adică practic te ridică de noadă, cum ar veni. Interesantă abordarea asta. Da, sunt niște scaune comode, pielea zic eu că... Deși e puțin decolorată și are ceva urme, a rezistat destul de bine în timp, adică nu s-a sfâșiat și aici avem și niște tetiere solide, moi. Chiar sunt niște scaune sport potrivite cu această mașină. Hai să vă arăt și partea de motor, că acolo ar fi iarăși un pic de poveste din trecut. Acesta este motorul 1.4 T-Jet, care a apărut prima dată pe Fiaturile Abarth. Motorul face parte din familia Fire, adică Fully Integrated Robotized Engine. Asta înseamnă că motorul a fost produs în niște uzine, aproape exclusiv de către roboți, fără intervenție umană, și asta l-a făcut modular și ieftin de produs. Au fost o grămadă de motoare, atât cu carburator, cât și cu injecție, cu turbină sau fără. Motoarele astea au apărut prin 1981 și au fost înlocuite ulterior de 1.4 Multi-Air, care folosesc o distribuție electrohidraulică, pe care o să o descriu, deși motorul ăsta nu o are, și ulterior, din 2018 încoace, au fost înlocuite de motorul FCA-GS, adică Global Small Engine, care a trecut pe o distribuție cu lanț, cu altă mecanică la interior și folosind generația a doua și a treia de sisteme Multi-Air. Practic, de când Fiat a cumpărat Chrysler, tehnologiile sale Multi-Air pentru benzină și Multi-Jet pentru diesel și-au regăsit prezența și pe motoare americane. Așa putem vedea tot felul de Jeep-uri, Dodge-uri care au niște motoare interesante, cum ar fi Tiger Shark de 2.4 aspirat, care folosește o distribuție de motor Fiat. Practic, motorul ăsta este mai convențional, are o distribuție pe curea, care este situată în partea asta, doi arbori cu came, însă doar unul din ei este antrenat de curea, iar celălalt este contrarotativ, folosind niște pinioane care se află jos în partea aceasta. Deci are cumva seamănă distribuția cu un diesel. Are injecție multipunct și turbina este situată în față, probabil pentru o răcire mai bună. Aici putem vedea actuatorul wastegate din partea asta și per total nu e un motor foarte puternic, adică sunt multe alte motoare care depășesc 100 de cai pe litru, dar e potrivit acestei mașini, fiind vorba de o caroserie destul de ușoară. În rest, problema a fost că, de exemplu, cutia de viteze a acestui model este un M32, care era folosit și pe Opel-uri și pe Alfa Romeo și este o cutie destul de păcătoasă, care pică ușor și complicat de reparat. Modelele ulterioare au schimbat cutia de viteze, deci asta poate să fie una din hibele acestui model. Motorul ăsta nu are deloc distribuție variabilă, însă în varianta aceea Multi-Air, practic sistemul de curea de distribuție alimentează un singur arbore cu came care este pe partea de evacuare, iar un rând de came situate așa câte 4 pe arbore, pe lângă cele de evacuare, alimentează niște pompe, 4 pompe așa, care presurizează niște camere controlate de niște solenoizi și practic presiunea hidraulică este folosită direct pe capătul supapelor de admisie și în felul ăsta cu acel solenoid poți controla când se deschide supapa de admisie și cât se deschide, ca timp
și ca durată. Deci da, este un sistem de variable valve timing and lift. E o distribuție foarte deșteaptă, care însă necesită un ulei mai special. Adică trebuie să fii atent să fie limpede tot timpul și să-l schimbi la timp. Deci Fiaturile Abarth ulterioare au avut motorul acela Multi-Air 2.1.4. Nu diferă foarte mult de acesta, dar clar diferă prin chiulasă, prin partea de distribuție și ulterior dezvoltarea suplimentară sub grupul FCA a dus la crearea acelui motor GSE, Global Small Engine. Există și GM, Global Medium Engine, care este acel Hurricane de pe Alfa Romeo, Stelvio și Giulia. 2.0 turbo de 200 de cai și de 280 de cai cu turbină twin scroll. Ăsta nu are o turbină twin scroll, dar e suficient că sunt 4 cilindri în linie și un motor destul de echilibrat. Cam asta ar fi istoria acestui motoraș. Putem vedea că în partea asta de aici are filtru de aer, adică admisie direct din zona asta a motorului și e un traseu destul de scurt. Undeva jos în bar aici are și un intercooler, dar având în vedere designul mașinii nu prea cred că se vede ușor. Deși uite că îl vedem aici. Este jos de alatul, un design clasic. Tracțiune față simplă, mașina practic e un kart. Fiind ușoară, îți dă niște senzații bune, mai ales cu niște anvelope din astea scurte. Adică cu destul de puțin reușește să stârnească niște senzații. Hai să dăm o tură, să vedem cum se mișcă mașina. Am revenit în cabină. Vreau să menționez că această unitate este aftermarket și de aici de asta se vede pus așa peste grilele de aerisire, dar sincer pare originală la design. Numai că dacă te uiți la ecran se văd siglele astea de Android. Predau camera, hai să vedem cum se mișcă mașinuța asta pe câteva demaraje. E interesantă. Nu e neapărat ceva ce mi-aș cumpăra, dar așa cum îmi plac toate mașinile, îmi place să și testez și să le conduc. Chiar eram curios cum se simte. Raza de bracaj nu e minunată la ea, sincer, la cât de mică e, dar cred că asta e de la felul cum e motorul pus și planetarele. Și se simte suspensia asta modificată, că e foarte rigidă. La ce ușoară e, trage bine, bine. Se aude gros așa, are un timbru plăcut la evacuare, are și șuierat și bas. E un motor care se aude destul de gros. Uite și în dreapta un Pontiac Solstice, care practic e un Opel GT, așa se numea. Destul de rare mașinile astea, n-am mai văzut. Avea un 2 litri turbo de 270 de cai, parcă, cu ceva injecție directă. Cred că n-am mai văzut de 10 ani una din asta, chiar inedite. Opel GT se vindeau în Europa. Dar n-avea nicio treabă cu Opelul ăla Speedster, stil Lotus. Da, interesantă mașina, are un răspuns foarte bun la turbina, nu știu, te aștepți de obicei de la motoarele astea mici să fie lente sau să nu răspundă ok la pedala de accelerație, dar iată că nu este așa. Mașina oricum e ca o jucărie, totul e drăguț așa la ea, e mic, mi se pare interesantă. Te mi arată un consum de 12.9. Da, probabil. Na. 12.9 pe ultimii 1300 de kilometri. Cred că mai mult vede oraș mașina asta, având în vedere că e condusă de soția proprietarului, deci mă gândesc că e totul. E un consum bunicel pentru oraș, mai ales la un motor. Asta m-a furat partea aia cu șine. Am uitat că e suspensie dură. Bă, trage, deci dacă ești după 2000, intră turbina, e și mică, se turează repede, are spulul ăla rapid. Și chiar că se simte ca un kart. La Multi-Air e cuplu mai mare.
Aia e diferența, pentru că sistemul ăla de electrohidraulic, de timing și lift, chiar face minuni și e una din cele mai reușite invenții din domeniul auto. Au băgat ceva bani și timp în dezvoltarea ei și probabil motorul e puțin mai energic decât ăsta, dar având în vedere că vorbim despre 16 supape și o turbină, e un motor vesel ăsta, clar. Fiatul 500 standard n-are nicio legătură, e mult mai bleg, adică e gândită ca o mașină de oraș cu motor micuț, drăguț, să consume cât de cât puțin și cam atât, nu-ți dă cine știe ce dinamică, dar ăsta totuși e o mașină cu ceva cai și gândiți-vă că asta e cea mai de bază variantă, că sunt și alea care, Assetto Corse parcă se numea ăla, care are undeva la 195 de cai, dacă mi-aduc bine aminte, adică ăla chiar cred că merge în mare fel. Totdeauna, nu știu, aveam o preconcepție legată de mașinile astea, mi se părea că șasiul ăsta e prea nepotrivit și că de fapt degeaba are motorul ăla, că de fapt nu performează, dar e o mașină care are timp bun de accelerație și stă bine pe circuit, asta pentru că în esență e ușoară și poți să-i pui niște suspensii simple, rigide, ieți uiți de confort și te axezi pe performanță. Chiar se stă bine în ea, scaunul ăsta te lipește, are o poziție destul de înaltă, că până la urmă derivă din varianta standard, dar dacă oprim, de exemplu, butonul Sport, direcția devine brusc mai moale pentru că este asistată electric și răspunsul la pedală se schimbă total, adică nu mai are puseul ăla acolo. Îți indică să schimbi de vreme pe acel ceas cu boost și aproape că nici nu bagă boost în turbină, adică abia acum 0,2 bar la 3000, e puțin. Dacă însă pui Sportul la loc, se duce înspre 0,4. Da, e de joacă. Evident că e o mașină care luată SH probabil e destul de alergat, adică trebuie să-ți placă marca și să știi ce cumperi. E un motor care în forma asta nu mi se pare pretențios, pentru că multi-air-ul ăla e mai pretențios, aia e o distribuție apărută după, poate doar cutia de viteze necesită atenție, se știe că M32-ul ăla de General Motors nu e chiar, n-a fost ce trebuie, din păcate. Nu mai țin minte ce producător o făcea, parcă Getrag, dar nu mai știu sigur, sau era producție internă. Știu sigur că a fost pe Opel-uri și pe Alfa Romeo și a avut destul de multe probleme, cumva știu că suporta între 280 și 320 de Newton cuplu și motoarele pe care a fost puse erau tot cam pe acolo cu cuplu și de asta ceda destul de ușor. Da. Eu în 2008 parcă am fost până în Grecia cu un Fiat din ăsta de 100 de cai, 1.4, avea un prieten și țin minte că râdeam de el că își pusese navigația pe trapă cu ventuză în colțul din dreapta. Și practic o aveai în fața frunții, nu știu de ce naiba și-o puneai acolo, că practic trebuia să te uiți într-o parte ca să poți să o vezi. Oricum, e o mașină mai vioaie decât mă așteptam și cu un sunet plăcut. Adică evacuarea aia dublă, ați văzut ce debitare la tipsurile alea în spate și mi se pare că e de efect. Și altă chestie e că Fiaturile astea 500 Abarth, mai ales versiunile alea mai puternice, au avut standard din fabrică un diferențial LSD Torsen, făcut de ăștia de la Graziano Transmissioni, care erau montate și pe Alfa Romeo 159, singura mașină cu motor transversal și sistem de tracțiune integrală tip Torsen. Chiar o raritate din punctul ăsta de vedere. Nu era Gleason, producătorul de la Audi, și acest Graziano Transmissioni, care e cel mai mare producător de pinioane de finețe. Da. Domne, cam asta a fost review-ul nostru. Din păcate n-am putut să conduc mai alert sau pe o distanță mai lungă, dar din nou cred că relevant e să arăt cum se prezintă mașina, să-i spun povestea și să detaliez motorul ăsta, este trademark-ul meu. Și în esență, eu nu vă mulțumesc că ne urmăriți, că ne susțineți, că ne dați mașinile să le prezentăm.
și că ne sunteți alături cu totul, prin comentarii, susținere, donații, ce au mai fost. Chiar vă mulțumim cu această ocazie și abonați-vă la canalul nostru dacă n-ați făcut-o deja, apăsați și clopoțelul să primiți notificări, vizitați-ne și contul de Instagram și vizionare plăcută! Bye, bye!